În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Bine, slugă bună și credincioasă, peste puține ai fost credincioasă, peste multe te voi pune, intră într-o bucuria Domnului tău. Din Sfânta Evanghelie a Duminicii de astăzi, de la Matei, capitolul 25, versetul 21. Preacuvioși și preacucernici părinți și iubiți frați și surori, în această duminică, când încă o dată Dumnezeu ne binecuvintează cu participarea împreună la Sfânta Liturghie, cuvântul meu de învățătură îl intitulez Hărnicie. Stăpânul a plecat departe și a împărțit slujilor talanții. Unuia i-a dat 5, altuia 2, altuia 1, la fiecare după puterile sale. După multă vreme, s-a întors și a vrut să facă bilanțul a ceea ce au câștigat cu talanții pe care li-a dăruit. Cel ce primise 5 talanți a mai câștigat cu ei 5 talanți. Și stăpânul i-a spus aceste cuvinte pe care le-ați auzit: bine, slugă bună și credincioasă, peste puține ai fost pus, peste multe te voi pune. Intră într-o bucuria Domnului tău. Același lucru s-a întâmplat și cu cel ce primise 2 talanți, a mai câștigat 2 talanți. Cel care primise 1 însă, n-a lucrat cu el, l-a îngropat și a venit și a spus: te știam om aspru, am ascuns talentul tău, iată aici ce este al tău. Și stăpânul s-a supărat: slugă leneșă, nu se cuvenea să lucrezi cu talentul meu, luați talentul de la el și dați el celui ce are 10 talanți. E mare virtute hărnicia, a lucra cu talentul pe care ți-l dă Dumnezeu. Mai anii trecuți, la Sfântul Munte, a plecat la Domnul Sfântul Paisie Aghioritul. Este singurul sfânt pe care l-am întâlnit în viață acolo, la Sfântul Munte Atos. Și în cuvintele sale de învățătură, care au fost multe, sublinia și acest lucru: oamenii vremurilor noastre pot fi împărțiți în 3 categorii. Pe de o parte, oamenii maturi, oamenii care sunt în câmpul muncii, pe de altă parte elevii și studenții și pe de altă parte noi toți creștini. Și Sfântul Paisie Aghioritul zicea cu jin: îmi pare rău, dar foarte mulți oameni din vremurile noastre ar vrea să câștige mult și să muncească puțin. Elevii și studenții ar vrea să ia note mari și să învețe puțin. Iar noi toți creștinii am vrea să ajungem în rai, am vrea să ne apropiem de Dumnezeu, dar să ne nevoim puțin. Să mergem rar la biserică,
să ne rugăm puțin, să postim puțin, să facem milostenie puțin. Ei, toate acestea trei sunt cu neputință ca să câștigi cinstit. Trebuie să muncești. Ca să-ți poți crea un viitor, trebuie să înveți. E vorba de elevi și de studenți. Și ca să ajungi lângă Dumnezeu, lângă Domnul Hristos, să ajungi în rai, trebuie să duci o viață creștinească. Trebuie să fim harnici. Toți oamenii trebuie să fim harnici. Nu în zadar, de-a lungul vremurilor, s-au creat și anume zicale. Le știm cu toții. Meseria-i brățară de aur sau hărnicia-i brățară de aur. Iar Sfântul Apostol Pavel, în a doua epistolă către Tesaloniceni, în capitolul 3, începând cu versetul 10, constatând că în Tesalonic, unii crezând că Domnul Hristos va veni foarte devreme, nu mai munceau, Sfântul Apostol Pavel le-a scris lucrurile acestea. Că și când ne aflam la voi, v-am dat porunca aceasta, dacă cineva nu vrea să lucreze, acela nici să nu mănânce. Pentru că auzim că unii de la voi umblă fără rânduială, nelucrând nimic, ci iscodind. Dar unora ca aceștia le poruncim și îi rugăm în Domnul Iisus Hristos să muncească în liniște și să-și mănânce pâinea lor. E mare virtute hărnicia. Și Sfânta Scriptură și învățătura noastră creștină ne îndeamnă să fim harnici și pe tărâm spiritual și pe tărâm material. Acum, cărțile de înțelepciune ale Vechiului Testament subliniau și ele cât de importantă este virtutea hărniciei. Înțeleptul Solomon, în Cartea Pildelor, în capitolul 6, începând cu versetul 6, zice așa: du-te, leneșule, la furnică și vezi. Munca-i și prinde minte. Ea care n-are nici mai mare peste ea, nici îndrumător, nici sfătuitor, își pregătește de cuvară hrana ei și strânge la seceriș mâncare. Sau mergi la albină și vezi cât e de harnică și ce lucrare iscusită săvârșește. Munca ei o folosesc spre sănătate și regii și oamenii de rând. Ea e iubită și lăudată de toți, deși e slabă în putere, dar e minunată cu iscusința. Și am putea alege și alte texte din Sfânta Scriptură în care este lăudată hărnicia. În ce privește pe scriitorii noștri clasici, de la Ion Creangă ne-a rămas o poveste cu leneșul pe care îl duceau la spânzurătoare pentru că nu vrea să lucreze. Și mergând pe drum, nu? O femeie credincioasă zice: nu îl duceți, că îi dau eu niște pozmași să mănânce. Întrebarea leneșului a fost: sunt muieți pozmași? E mare
patimele. Iubitul nostru poet, Vasile Militaru, care a murit în temniță pentru că era creștin bun, a scris o poezie închinată tocmai acestei virtuți, hărnicie. Și cu această poezie voi și încheia. Și poezia se cheamă Slavă muncii. Muncă. Rugăciune sfântă, sub al cărei tainic har, cine se avântă, cântă și se înalță ca miriasma de tămâie într-o altar. Slavă ție, pe vecie, Evanghelie curată, din al cărui psalm se gustă fericirea adevărată. Muncă binefăcătoare, neamul meu își știe harul, că de viacuri frân pe glie, sub alean de ciocârie, cu sudoarea mir pe frunte, ți se închină tot plugarul. Neamul meu cunoaște taina, că sub cer numai prin tine, când cu plânsul însit a genii, nu l-au zdruncinat de genii, a înțeles și-i bucuria unor zile de mai bine. Și de aceea în revărsatul zilelor de primăvară, când cu plugurile ahară, neamul meu prin brazde negre, lungi și late, scrie ție im de slavă cu înțelesuri de nespusă măreție. Muncă. Fericire vie sau măiastră zeitate, ce doscropi comori într-una și ai comori nedezgropate. Azi, când nu mai vin bejenii peste noi cam vremuri crunte, dăruiește-ne tot harul ca prin tine neamul meu cu sudoarea mir pe frunte, sufletul să-și înalțe până la Dumnezeu. E mare hărnicia, e mare virtute, atât pe tărâm spiritual, cât și pe tărâm material. Amin.